Questa è la realtà rom che i cittadini di Firenze vivono sulla propria pelle. Siamo a 2 passi dal Duomo e l'amministrazione comunale, che vanta cervelli di grande respiro culturale, continua a perseverare nel folle progetto di imporre al popolo la propria idea di legalità sui lavori svolti con grande fatica dalle risorse umane giunte da altre terre. In questo filmato vedremo un qualcosa di losco tra un Vugumpra e uno zingaro, che poco dopo indicherà agli altri rom la presenza di una telecamera di sorveglianza installata dopo l'omicidio di un ragazzo rumeno in via Panicale. Se la stessa sia ancora in funzione è uno dei tanti misteri di questa triste città. Ormai sono in molti a sostenere che da tempo non dà più segni di vita. Oftează-ne oftează, toată lumea să te crează, că-i ponegii amurează-mă. Amurează de mult, să nu crezi că te-am murit, mă. Te-am murit 2-3 zile, dar ne gândit tot la tine. Ticăloasă, o vai de mine, dă-mi-o-i scăpa, ca să fiu câine, să fiu câinea, alegerea, mă. dă-i scăpa de mâna mea, mă. până nu toi, Îi săruta, mă. să plângi urmulița mea, mă. Ei dușmanii să uită crute, ei crede că m-am pricosit, dar nu știe că am muncit cu Dumnezeu m-a știut. Am muncit cu nevasta, am făcut apele asta și doar trece cineva și o apela, casa mea să aibă ce bea, ce mâncă. Poartă legătura bine, și să iubește cu mine, poartă legătura în colții, și să iubește cu toate, poartă legătura bine și să iubește cu mine. Mai o lună, 2 de zile, Până o mișca puiul tine, dă-mi ceva să fiu bine, te le fac de
fac, Eu văd bine, încă le tragi, le trag și le le pătimești, pentru cuigat. îl iubești, Nu pot să mă odihnesc. tot la tine mă gândesc. Apoi lelele și amalele, pentru tine trag belele. Apoi lelele, lelișoară, ochii tăi mă bagă în boală. Dulce, când noi muri și moi duce, Să mă îngroape unde zice, între piept și două țâțe, că acolo-i dragostea dulce. nici acolo să nu fii Să fii Bisericii, în drumul cui, Niculiții, când o trece, ei să se închine, se dea cu voi. ei chidă mine, Aici ei e, răbosatul, iată-i Dumnezeu, ei zău păcatul, ce mai mă iubi. iubea sălacul, aolo, firaia în dracu.